Bine ați venit, săgetătorilor, și haideți să vedem ce avem pentru săgetători luna septembrie. Ce avem pentru săgetători luna septembrie? Țin să vă anunț că veți găsi o listă cu videoclipuri cu mesaje pe care voi le veți alege, fie în funcție de numărul pe care îl are în afară, dar pur și simplu vor fi puse atunci când intuiția îmi spune că trebuie să las acel mesaj. Ce avem pentru săgetători? Ce energie avem pentru săgetători? Ce vrea să-mi spună? Opt de cupe. Cavalerul de bâte. 4 de bâte, împărăteasa Venus. Wow! Foarte frumoasă energia. Împăratul. Wow! 7 de cupe. 9 de săbii. Și roata. Foarte, foarte interesant. Și regele de monede. Poate încercați să schimbați ceva în legătură cu munca voastră. Vă este teamă să vă asumați un risc, pentru că informațiile nu sunt destule aici. Ați încercat să mergeți pe o imagine în ansamblu, acest vultur pe care îl aveți acolo, dar de fapt v-ați blocat pentru că nu ați avut informații. Deci pentru unii dintre voi, posibil să vă faceți un nou job sau încercați să schimbați ceva care să vă aducă supremație, pentru că aveți de-a face și cu împăratul. Fie sunteți o energie împărătese, fie a împăratului, feminin și masculin. Apariția celor doi aici, cu siguranță, aveți de-a face cu o întâlnire la un grad emoțional superior și spiritual care trebuia să se întâmple. Este o întâlnire karmică, pentru că aveți cartea destinului. Ați fost căsătoriți în altă viață. E posibil să fie pur și simplu o relație sau pur și simplu să vă întâlniți sau să nu admiteți acea relație încă, dar energia de foc o avem și în împărat, care reprezintă și berbecul. Dacă voi sunteți cei care veți lua atitudine și iluziile pe care vi le faceți, sau mai bine zis, de ce mi se întâmplă acest lucru, noul acesta de spade este de fapt insomnia, gândindu-vă la cealaltă persoană. Deci, pur și simplu, energia vă arată că la o schimbare de lună, la o lună plină, care a fost în august, ați avut exact acel tip de energie de a recunoaște că vă lipsește cu adevărat persoana ideală pe care o căutați. Persoana respectivă este posibil să o fi văzut în vise, să fi avut o viziune, pentru că este destinul vostru. Și încercați să vă scoateți din minte, dar știți cum este. În momentul în care începeți să vă gândiți la ceva, nu puteți să opriți acele gânduri. În același timp vă intoxichează, să zicem, dar aveți viziuni în care ați fost împreună cu persoana respectivă.
Iar pentru voi este foarte important să știți că acea persoană este compatibilă cu voi. Aici nu sunteți interesați într-o relație. Pur și simplu doriți să ieșiți afară din ceva toxic, dar nu știți cum să o faceți. Nu există o responsabilitate în egală măsură. 4 de bute, fie este o călătorie în exterior, fie este chiar o relație de dragoste pe care trebuie să o finalizați. Împărăteasa este de fapt suplătul vostru pereche. 7 de cupe, v-ați făcut foarte multe vise, iluzii, dar de fapt destinul vă scoate față în față. Haideți să vedem clarificarea. Iar pe energie de muncă, de carieră, încercați, vă luptați foarte mult pentru ceva, pentru a aduce acel noroc al muncii, ceva la care să investiți mai mult, să aveți rezultate mai bune. Aceste rezultate mai bune și abundența pe care o aveți aici iau o întorsătură bună atunci când acceptați acel ceva și acceptați acea persoană în viața voastră. De ce? Pentru că momentele de stres voi nu gândiți clar și în momentul în care vă treziți din somn, sunteți mult mai obosiți, iar gândurile merg din nou către acea persoană. Deci nu aveți o claritate a minții. Nu vă lasă în pace. Dar voi sunteți cei care ați declanșat. Opt de cupe, 6 de bâte. Pentru unii dintre voi ați plecat din recunoașterea unui loc de muncă, a unui job care v-a oferit cât de cât mult mai mult. Pentru că ați dorit să fiți propriul vostru șef. Împăratul. Au venit două. Vedeți? Destinul. Destinul și regina de bâte. Destinul vă scoate în față o persoană la care nu puteți pur și simplu. Simțiți acea pasiune, simțiți atracția magnetică față de acea persoană. Destinul vă scoate. Aveți de două ori roata, ceea ce cu siguranță se va repeta acest lucru și este în repetare acum din partea voastră. Vedeți, în fața reginei, în fața împărătesei, scuzați, în fața împărătesei, aveți energie de succes, aveți ceva la care încearcă să meargă, dar a ieșit din acea relație de dragul vostru. Deci nu a obligat sub nicio formă, nu a venit. Poate fi o energie feminină, poate fi cea de-a doua persoană, nu a obligat să intre. Dacă este vorba despre voi aici, înseamnă că voi sunteți cei care ați încercat să vă eschivați sau să fugiți de destin, dar de fapt destinul se reîntoarce în momentul în care s-a schimbat o lună plină care aduce pasiune, iubire, dragoste, atracție sexuală. Atunci vă dați seama că de fapt ceea ce ați simțit poate acum un an, acum doi, de fapt se repetă. Pentru a vă arăta că aveți de dus o karmă cu acea persoană. Aveți de finalizat ceva. Aveți de două ori roata. Deci, va trebui să finalizați ceva. Destinul vă obligă. Iar regina de bâte este o persoană care știe ce vrea. O persoană pasională, o persoană care știe să ia decizii, o persoană care își aduce singură norocul, deci nu are nicio legătură cu energie feminină sau masculină, și care sunteți destinați să fiți împreună. Fie că îți place sau nu. Dar este un destin frumos. Dar cred că te blochezi în cu totul altceva. 7 de cupe.
Turnul. Vei vedea realitatea. Foarte frumos. 9 de săbii. Hierofantul. Tradiția, instituția, posibil ca persoana cealaltă sau tu să fii deja într-o relație, dar ceea ce simți nu te poate păcăli. Este ca și cum știi persoana respectivă de zeci de ani, de mii de ani. Vei merge cu siguranță să dai acest mesaj de dragoste. Pentru unii dintre voi este posibil într-adevăr să aveți de-a face cu ceva legat de stat. Ceva care vă provoacă inamici sau mai bine zis ați încercat să treceți peste acel ceva, dar statul, societatea, guvernul vă blochează. Este ceva legat de ceva ascuns, o informație ascunsă. Cavalerul și 6 de monede. Nu ați dăruit în aceeași măsură sau persoana cealaltă nu dăruiește în aceeași măsură cu voi. 4 de bute și regele de cupe. Este o iubire pură. Deci persoana respectivă vă iubește necondiționat. Părăteasa. A ieșit pur și simplu din această relație pentru că a trebuit să iasă. Din respect pentru cine este. Are energia Marii Preoteasă. Deci, efectiv, comunică mental, submental, telepatic, spuneți cum vreți. Și o minte clară, foarte clară. Atunci când vrea să aibă succes, apelează exact la puterea de a lua decizii. Puterea ei de decizie, să știți că este de fapt dorința lor de a ajunge acolo unde își doresc. Dar nu este aceeași cu a voastră. Dacă sunteți voi ca energie, claritatea pe care o depuneți voi ca săgetător, atunci înseamnă că dați la o parte dorința de a fi cu acea persoană, pentru că stați cu spatele, și țineți în față claritatea minții. E un fel de a da la o parte emoția pe care o simțiți. Dar ceva se va repeta pentru a vi se da o lecție emoțională. Vreau să clarific 9 de spade și hierofantul și 7 de cupe și turnul. Un nou început. Vă împinge această energie la un nou început. Pentru că cineva încearcă să vă fure. Sau v-a furat. Sau încearcă să vă înșele. Care este energia generală a acestei luni? Prea multe secrete. Aveți prea multe secrete ascunse aici. 10 de cupe, 9 de spade și regina de săbii. Și încă o dată împărăteasa, abundență. Abundență, abundență, abundență. Este posibil ca această abundență să vină din ceva ascuns, din ceva în care are de-a face cu feminitatea. Pentru unii poate fi cosmetica, poate fi ceva legat de frumusețe, de Venus. Iar energia pe care o aveți, 10 de cupe, 9 de săbii și regina de săbii, vă pune într-o problemă cu o energie a unui geamăn. Masculin sau feminin, mai mult feminin, dar cu siguranță noul acesta de spade este o dilemă pentru voi. Doriți o clarificare, doriți să vă curățați într-un fel mintea, dar energia venusiană
vă depășește. Nu aveți posibilitatea să o dați la o parte. Și pentru unii dintre voi cred că va fi o călătorie. Călătorie către o persoană care vă iubește cu adevărat sau către ceva care voi veți dărui acea iubire. Dar cu siguranță, repetarea roții este destinul. Este o întoarcere. Nu reveniți pe același loc unde sunteți acum. Deci depinde în ce poziție sunteți acum. Asta vă aduce septembrie. Puteți să străluciți sau puteți să decădeți. Viceversa. Dragostea ta este afectată de copii. Posibil pentru unii dintre voi să fiți într-o relație cu cineva care are copii dintr-o altă relație. Vă chemați sufletul pereche și atunci depistați că de fapt persoana respectivă a fost în altă relație. Sunteți la o depărtare, separarea de aici este o depărtare față de persoana respectivă. Încercați să aflați mult mai multe și să fiți atenți la ceva care nu vă convine și la niște relații familiare care, de fapt, vor trebui vindecate. Am senzația că aceste relații vor trebui vindecate cu această regină de săbii. Ultima carte. Este bine să vă cunoașteți unul pe celălalt. Deci, cu siguranță, să ai încredere, pentru că foarte repede va veni în viața ta cineva care îți va schimba total viața. Dar dă-i șansă, dă o șansă acelei persoane să vă cunoașteți reciproc. Este frumusețea sufletului. Foarte interesant. La revedere, numai bine și ne auzim!